Astăzi vorbim despre acel ceva pe care cu toții ni-l dorim. Un zâmbet alb și strălucitor, dar sănătos. Dacă ne gândim la metode de albire, sunt aceste geluri pe bază de peroxid, care au o substanță activă și care pătrund în aceste canalicule în interiorul smalțului și duc la deschiderea nuanței smalțului. Ruxandra stă de vorbă cu dr. Viviana Iordache, medic dermatolog, despre cauzele transpirației excesive și despre soluția minune care a schimbat viața multor oameni. Dacă vorbim de transpirația generalizată, primul pas este consultul endocrinologic. Dacă vorbim de transpirația localizată, atunci, da, primul gest este adresarea la medicul dermatolog. Happy Cafe, de luni până vineri, de la ora 15:30, la Happy.